și fac cu pumnul masă. Ăla mai tare nu cedează, ăla mai prost nu cedează. Să-mi dea dreptate tare falsă. Am zis că nu mai merge gata, să fac ceva, să fac un trup pe data. Ceva special, nu să-mi pic lopata. Când ies din casă să mă știe toată strada. Și ăștia nu mi-au dat prea multe variante. Căutam un drum să mă duc pe